Prima Technic Service este o companie înființată în anul 2002, care are principal obiect de activitate comercializarea echipamentelor tipografice, precum și service pentru acestea. Printre principalii parteneri se numără firme renumite precum Horizon, Shinohara, Hasbro, Kodak pentru tiparul digital și multe alte firme cu renume în întreaga Europa. So what you see here is the Digimaster 150. This is a product from Kodak, which is a well-designed product. It's on the market for more than 10 years, and in those 10 years Kodak continuously improved the product, and a lot of people call it a working horse. What means a working horse? It means a machine that prints and produces very reliable, with a very high quality, and as a production machine. The Digimaster is a black and white system, and it's designed for applications, for commercial applications, book printing, manuals and applications like that. There are a lot of inline finishing features which you can have, like booklet making, like perfect binding and things like that. But of course there is also a stacker in there where you take out the printed product and put it into an offline finishing. So this is the Digimaster 150. There is another Digimaster, which is the Digimaster 300, which is basically a machine with 300 pages per minute versus the 150 pages per minute of the Digimaster 150. The Digimaster 300 has two print engines combined in one machine, and it's really designed for highest performance, specifically for book printing applications. We have several customers in Europe and all over the world who are using these machines for book production. La standul Prima Technic vom putea viziona echipamente de broșat, o linie de făcut carte de productivitate medie, precum și echipamente de folțit și un echipament care este în premieră în Europa, o ștanță rotativă cu care se pot face lucruri extraordinare. Echipamentul are productivitate de 6000 de cicluri pe oră, poate ștanța diverse forme, complicate sau mai puțin complicate, pe diverse substraturi până la 400 de grame. Această ștanță permite tăierea numită chiscat, unde substratul este pătruns doar la suprafață, cu niște forme foarte pretențioase. Folosește un cilindru magnetic pe care se montează ștanța propriu-zisă. Operarea ei este destul de facilă, permițând schimbarea joburilor în mai puțin de 10 minute. Ștanța rotativă Horizon RD 4055 este apărută în anul 2014, anul acesta. Este premieră în Europa, precum și la Print & Sign. La standul Prima Technic veți mai putea vizualiza echipament de folțuit, o mașină de folțuit, care are 4 casete, un cuțit și o configurație de 4 casete, un cuțit și 2 casete după cuțit, cu care se pot face lucrări. Pe lângă acest echipament de folțuit, avem un sistem de produs carte Nearline, format dintr-o mașină de broșat cu o productivitate de 500 de cărți pe oră, care are opțiunea de biguire automată a coperții, da? Și un trimmer care are un cuțit, taie la 3 laturi și are o productivitate de 300 de cărți pe oră. Cărțile se introduc cu motorul înainte, în mașină, mașina detectează poziția ei, după care ciclul este automat. Ce are important acest echipament este faptul că are posibilitatea de tăiere din două direcții, întotdeauna dinspre cotor spre marginea cărții. Acesta este produsul finit, o execuție excelentă a tăieturii, fără margini, o precizie
foarte mare calitate.